Și am revenit. Mi-am cumpărat ulei. Încercăm să îi schimbăm uleiul. Să-i punem niște antigel. Punem o baterie și să-i dăm ok, să vedem care e treaba cu ea. Distribuția a fost schimbată la 83.356 de mile și acum are 88.421. O să o lăsăm așa. Uleiul e bun. Nu e tăciune, dar o să-l schimbăm și pe asta. Momentul adevărului. Bă, da, ambreiajul lucrează? Da. Văd că are presiune. Ia.
mă, se învârte. Învârte. Îi punem puțin în gușă? Hai, mai dă așa, lasă să învârtă un pic. E bună bateria asta. A stins becul? Da, nu. Mamă, ești nebun. Hei! Las că o accelerez eu, dar... Hai, dă-i tu de acolo. A luat-o! Mamă, e bine. Vibrează protecțiile de la evacuare. Deci așa trebuie să sune un 6 cilindri, da? Ați văzut cum sună 6 cilindri? Am luat-o la sfert, i-am arătat cheia, pac. Ia uite. Decât îi arătăm cheia. Frumos. Avem și benzină. Am pornit-o pe benzina lui. Așadar, dragilor, cam atât pentru ziua de azi. Am reușit, am pornit-o, ne-am și plimbat cu ea. În mare parte am rezolvat problemele la motor, motorul merge destul de ok. Mai rămâne, ne-am apucat și de roata dreapta față, că era blocată.
și mergea mașina înfrânată, am reușit, am dat etrierul jos, am încercat să curățăm pistonașele, dar unul dintre ele s-a ambiționat și n-a vrut să mai intre înapoi. Așa că cel mai probabil vom schimba etrierul cu totul și vom pune și frâne ventilate pe față. Până data viitoare, eu vă salut, vă rog să vă abonați la canal ca să fiți la curent cu evoluția proiectelor și ce să vă zic, un an nou fericit, căci urmează și anul nou. Vă salut și nu uitați să vă abonați. Ceau!